Da, mă, gata. Hai mă de tensiune. Da, mă, fără. Îmi suge în pula. Marius, vulgarul. Da? Bine. Mă, frate, mă, zi-o, mă. Suge în pula, Mariuse. De ce, mă? Așa. Ce faci? Ce faci? Lasă-mă, frate. Băi, Da. zi-o, mă. Lasă-mă, dracu. Zi-o, bă. Du-te, bă, de aici. Bă, băiatule, bă. Spune-mă mie. Du-te, bă, lasă-mă, că ți blochezi iar ăsta aici. Mă spune. Băi, Gabore, mă, zi-mă. Da, mă, e bine. Băi, Băi, zi-mă, vere. am zis-o. Zi-o, mă. Am zis-o, e o vagabontă. Cine mă aia, Nu băi? știu, mă, frate. Cine? E o curvă, mă, ia uite, vezi? Curvă. E bună, mă. Băi, zi-mă. Zi-mă aici, că te vede ăștia pe YouTube. Marius Bulgaru, mă, Zi. am zis-o.